salutare la un nou episod. Astăzi vom face a doua parte în Brookhaven Zombie. Și următorul video vom face de Brookhaven. Da. După ce terminăm videourile astea două. O să facem pe Brookhaven, vă dau și un spoiler. O să facem cine se îndreaptă cel mai bine, o să ne dăm note. Da. Uite un zombie al meu, eu o să... Da, înțeleg. Mamă! Tu ai omorât sau eu l-am omorât? Bine, bine! Eu l-omor! Vreau să te împut, dar nu pot! Dacă eram să fi te mâncat imediat! Două puncte pentru tine și un punct eu! Nu, eu am vreo 5. Nu știu câte puncte. Dar poți să le lași și pe mine? Să fii la egalitate? Nu am Al meu. și pe contul la Andrei. Arăngăm pe Dimitri, 3, 4, 1, 4, 1. O să schimb asta pentru că e prea urât. Nu prea-mi place. O să schimb peste 2. Acum o să schimbe Andrei, un spoiler. Rondul... Zombie, mamă, că zombie! Rondul ser! Rondul ser! Andrei, ajutor! Ajutor! Sau să pun pe pseudoimul. Ajutor, ajută-mă, am treabă! Nu, am murit. M-a omorât! Asta a fost episodul, pa, pa!